Salutare tuturor, sunt Dan și bine v-am găsit la un nou episod din... nu mai știu sigur cum se numește. Tropicraft. Stați așa că încă nu mă uit la ecran pentru că vreau să fiu aici pe fază, să-mi pun facecam-ul care nu prea se vede ok. Ok, acum se vede destul de ok, zic eu. Bun. Da, suntem tot aici normal la terenul nostru infailibil. Nu se numește așa. Dați o baltă. Vreau să punem mood din ăla de palmieră și pe aici, după care o să mergem să încercăm să facem câte ceva, abar n-am ce. Încă n-am apucat să citesc comentariile de clipul trecut, pentru că clipul de azi e același cu clipul de ieri, pentru voi. Nu, pe aici. Mă, nu știu de ce... Nu. De ce mă doar vine măseaua asta? În vâșvâi, așa, ce n-aș pe aia. Enervează. Da. Bun, hai să vedem dacă avem destul de lemn. Oricum nu, sunt sigur că nu avem de ajuns. Ce? Ok. În ce m-am blochez, frate? Ai, puii mei. Se pare că nu am lemn destul, mai trebuie încă 20. Mamă. Trebuie să mai fac eu rost de talent de palmier. Sabatu na bala. Mai cânta melodia asta și data trecută. Nu e ok. Nu e ok deloc. De asta nu mai am nevoie. Chiar nu mai am nevoie. Am deja prea multe. Ferma este gata. Pe bune, chiar ce aș mai putea face pe chestia asta. Deci livada e ready. Ferma de bambus e ready. Nu e ea. A, știu ce trebuie să mai fac, bă. Mă duc să-mi iau niște de alea. Pe lângă ferma mea asta, deci de bambus, să pun niște... Cum se numesc alea, mă? Touch bundle? Cineva e pe afară, fesor mea, Cristiana. Niște touch bundle, de exemplu, și să mai punem și, nu știu, niște... Atât, de fapt, pe acolo. Ar trebui să construim una cu aro, să vedem dacă avem destul... Sand, adică sand avem, să vedem dacă avem sticlă. Sticlă, asta nu putea să ne ajungă. Asta e sandstone. Bă, dar noi nu avem cărbun? Ok. LOL, nu avem niciun cărbune, frate. Ah, perfect. M-am speriat. Am crezut că avem 0 cărbun. Bun, să băgăm geamurile aici deocamdată. Și lână asta, care nu avem nevoie de a pe aici. Ăsta, nu. Să le băgăm aici. Și să aici. Hai să mergem să punem astea. Ia! Bă! Ce cărnăcior sunt ăștia? Ce căută ei în fața curții mele? Eu i-am întrebat ce caută și mi-au zis că nu știu. Caută pe domn director Andy și am zis că nu e acasă, faceți ce vreți. Sabatul una balada, da. Doi. Iar am stric să fac greșit. La tropice, în caz că n-ați observat, plouă foarte, foarte des. Asta este un lucru esențial pentru menținerea vieții în aceste localități. Villagerii sunt foarte fericiți când plouă, chiar fac un ritual al ploii. Da. Haideți să punem și asta, deci bandul. Dar sigur că o să cad acolo într-o gropiță mică. De aceea, bă, așa s-a mai vin după aia până aici. Bă, ce fac, mă? Tot la colț. De unde fi început? Nici nu mai știu. Da. Gata. Aia e ready. Here we go. Un, doi, trei, patru, cinci, șase, șapte. Aici nu sunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Păi dacă în partea cealaltă sunt 7, dacă sparg aici, o să fie în partea cealaltă 7 și aici 6. Deci atunci facem așa. Atunci spargem pe 3 rânduri. Și vizanța mai de și mai bună. Mă gândesc așa. Cum vă se vede nașpa?
Haide să spargem peste tot și să punem din asta și gata. Ok, gata. Am terminat și aici cu ferma asta. Ok, acum unde să facem noi acvariul? Pentru că deja trebuie să punem bazele acvariului. Pentru că trebuie să ne apucăm să facem un ce am acolo în pat. Am tricoul de lui Stin. Da. Deci trebuie să punem bazele acvariului care nu știu sigur unde o să-l facem. Mă rog, o să mi se ducă mâncarea să o folosesc de aici. Nu-i bai, avem. Faza este că o să trebuiască să ne facem și ăsta cum strămesc. Ce? Tu să trebuiască să ne... Bă, voi sunteți cârnăciori? Ce vi s-a întâmplat? Dar pe bune, voi ce căutați la mine pe teritoriu? Acum, serios. Bă, nu mă ataca, te rog. Sunt de treabă, sunt foarte de treabă și foarte glumeț uneori. Să văd cum vii aici, fraiere. Să te văd cum ataci. Tu pe mine aici. Nu, are o fucking with me, eu n-am. Bă, bă, o să-i omorâm pe ăștia aici. Bă, credeți că stau să mă joc cu voi sau cum? Bă, chiar, tu poți să-mi dai damage? Da, oleo, dacă ăsta-i damage, mâncați-o gura ta. Pa, și tu. N-am nevoie de chunk cu hezi la mine în curte. O să ducă la ei în curte dacă vor, dar la mine nu. Da. Haideți să vedem totuși unde putem face acela acvariu șmecher, pentru că n-am o idee. N-am nici cea mai mică idee. Faza este că dacă îl fac pe aici undeva cum ies eu din curte ca să ajung la el. Aceasta este problema cea mare. Tot pe undeva pe partea asta cred că trebuie să-l fac. Ar trebui să-l fac. Ia să vedem. Să-mi vrea că nu m-am control ca să zbor repede pe aici. Olele, iuhu! Brufen, ibrufen. Tot pe aici pe undeva cred că ar trebui să facem acvariu. Oh, I have a nice fucking idea. Haide să facem acvariu în vârful muntelui. Ce ziceți de asta? Și până acolo să facem asta. Facem din astea sau facem scări? Din astea. Cred că este mai profitabil cu scări. Ia să vedem. Oh, da. Deci, this is my fucking idea, so... Don't judge me. Mai au niște ce am cu head ca să mă mai blesteme ăștia. Ce? Nu-i frumos așa să mă blesteme când iau ce am cu head? Ia să vedem cum punem pe aici. Voi, ce e acolo? Deci aici o să este ceva super tare, frate. Tatare, frate, foarte tatare, frate. Tare, tatare, frate. Foarte tatare, tatare, frate. O să vină scheleții după mine, căci că le-am furat ceam cu head-ul lor iubit și dorit. E, asta e. Îi aștept cu mare cinste și mare drag. Deci vreau să fac acvariu acolo în vârful vulcanului, dar nu știu sigur dacă o să reușesc să nu dau de lava, adică vreau să mă urc așa, sper totuși, deci sper totuși să nu dau de lava. Dar dacă o să dau de lava o să fie nașa, pentru că nu s-a mai pot să mă urc așa. Deja se aude lava, e nașpa asta, asta nu e ok. Sau aici asta este așa, că e cam, e destul de înalt. Să facem, dar să facem noi așa un drum până la el, acolo sus. Sau aici, că e înalt, să punem doar așa în sus și să punem niște scări. E o idee foarte genială să facem asta. Să punem scări acolo, ca să nu mai... să pargem prea mult din munte. Dar s-ar fi văzut mult...
Mult mai bine să nu fie săpat așa, dar dacă îl facem așa, nu avem cum să, nu avem cum să ajungem până sus, dacă îl facem așa, cum zis eu, doar din scări. Uitați că deja se aude lava și clocotind și asta nu e ok. Bă, ești nebunel? Ok, nu mă atacă nimeni. Hai că avem cum să ajungem acolo fără să dăm de lavă. Sper! Hai de pui mei, să că n-ajungem pe... Hai, fuck, mi suntem exact la nivelul lavei. A, păi asta e bine dacă suntem la nivelul lavei. Pentru că acum o să trecem așa pe deasupra lavei. Oh, foarte tare, man. Aici ar putea lăsat exact așa. Aș putea să îngheț lava asta de aici, dar nu. Nu stă în fire să fac una ca asta. Da, aici am putea să facem asta. Doar ca să fim și mecheri, nu de alta. Bă, da, chiar aici am putea face asta, da. Cred că mai bine că să facem asta. Mai bine cred că am face... Doar scări. Oricum e foarte șmecheră ideea. Cred că ar da mai bine, nu mai bine, mai mult mai bine doar cu scări, adică să nu, totuși să nu stricăm spam-ul, știți? Hai să mergem până jos, să vedem cum facem roșii de niște scări, să punem aici. Deși nu prea se vede bine, asta e. N-avem ce face. Bă, se vede super tare. Foaie de capul cât de tare se vede. Ce idee briliantă, bă, te lovesc așa. Te lovesc așa ideile astea așa briliante, fără să vrei, nu știu. Pentru că arată foarte bine acolo. Bă, dar mi se pare că zirconiu ăsta se pierde, se duce singur. L-am folosit foarte puțin. Pot atâta de mejde, dă tot, tot. Parcă tot atâta de-aia. Am luat, po, un stack și ceva de, din ăla. Și nu știu, chiar nu știu dacă să facem pe acoperiș. Aia, să facem ăla acolo, cum se numește. Ok, hai să ne luăm și ăștia. Ia și geamurile. Mai trebuie să mai luăm ceva, mai trebuie să mai facem niște scări. Să le punem acolo sus. Stai așa că avem ceva bețe. Cred că ne ajung astea 15. Ba, eu cred că nu ne ajung, hai să mai facem bețe. 18 mai fă. Ăștia sunt ultimele, ăștia sigur ne ajung. 21, dacă ne ajung mai facem. Dacă e super, o să arate acum vulcanul ăla, e super șmecher, frate. Vreau să cât de tare e. E super, super tare. Cum arată. Îmi place prea mult, e super șmecher. Ce fac eu? Am o pune-te bine. De ce le pun așa? A, trebuie să le pun pe asta de jos, ok. Ok, după ce o să terminăm toate chestiile astea, suntem numai buni ca să urcăm până sus. Așa, bun, bun, bun. Ah, aici n-am văzut, n-am avut în vedere chestia asta. Aia, pot să mă urc, e perfect. O, nu! Se pare că... Touch bundle-ul arde, nu-i bine asta! Oh, man, why? Ai, frate, nu vreau să arzi. Stai un pic să mai punem niște geamuri pe aici. Poate nu se mai arde dacă mai punem geamuri pe aici. Vreau și o să merg așa pe deasupra, fără să arzi, băi. Touch bundle. Dacă arzi, ce fac? Că nu, ce mă fac eu cu tine dacă tu arzi? Mai punem glass pe aici, dar nu e ok. Dar nu înțeleg totuși de ce sticla nu arde, adică de ce nu se topește în aia dacă nu arde. E, mă rog. Ar trebui să nu mai arde dacă o duc mai sus. Ok, haideți să vedem. Mă, și spune, cum... Nu mai, mergem puțin mai în față.
de aici, de deasupra lavei, urcăm până sus de tot și acum ar fi ceva să vină cineva să mă împingă direct în lavă. Ar fi foarte super tare, yes. Și acum am ajuns de, exact deasupra, oh man. We are so fucking OP. Bun, asta e bine. Ok, aici mai trebuie să spart un pic. Bun, băieții mei. We finally reached the top. Ăștia trebuie sparte ca să nu... Bă, nu, ele erau bune acolo, dar... De fapt, toate, în afară de ăștia de aici. Să nu cumva să ia foc, nu de alta. Vreau să ajung cumva afară acum. Parcă și ăștia de aici ar trebui dată ca să se vadă mai bine. Hai să punem chunk-ul head aici peste tot ca să nu... Nu mai fie probleme. Aici o să luminez eu cu propriile-mi torțe. De ce am frame drop? Cine știe? Brusc mi-a venit archiv de Tropicraft când am reușit să facem chestia asta șmechere. Fiecare dată când am stupun de la am frame drop, nu știu ce. Ia. Uite așa. Ciudat. Foarte ciudat. Deci foarte, foarte ciudat. Nu înțeleg de ce am frame drop-ul când am sub chestia aia. Mă rog. Avem niște torci. A, wow, un tiki torci. Yay! Pe care îl pot pune cu brio aici. Mamă, dar e frumos făcut locul ăsta aici. Să le ce fac aici sus. Haideți acum să vedem cum se vede de afară. Că oricum trebuie să coborâm. Da, bă, frate, deci cu iguana scale-ul ăsta cred că e bugată și noi o dăm. Județi și voi. Și nu are așa multă rămână, mamă, cum îi arată. Deci, wow, cum arată. Wow, wow, wow. Super tare, frate. Ador cum arată. Ziceți că coboară Dumnezeu de acolo. Foarte frumos, foarte, foarte frumos. Bun, dar din păcate trebuie să încheiem și episodul de astăzi. Acolo sus, nu uitați să nu lăsați păreri cu ce să facem acolo deasupra vulcanului. Eu sunt Ani, nu uitați să vă abonați, să lăsați un like. Și ne vedem data viitoare, pa, pa.